Bugetul Consiliului Județean Argeș a fost postat pe site-ul instituției și este supus dezbaterii publice. Ion Mânzân a organizat astăzi o conferință de presă cu ajutorul căreia a prezentat sumele cu care Consiliul va funcționa în decursul anului 2021. Potrivit acestuia, cheltuielile de funcționare au scăzut și au crescut cele de dezvoltare. Cu toate acestea, este de părere că cei din mediul bugetar nu au salarii foarte mari, ci cei din mediul privat sunt remunerați foarte prost. Județul Argeș are un buget la nivelul, tot folosim moneda aceasta euro, undeva la nivelul 83 de milioane de euro. Ați aflat că numai fondurile europene înseamnă 78 de milioane de euro pe care le avem în derulare până la finele anului viitor. Am redus atât cât s-a putut tot ceea ce înseamnă cheltuieli de funcționare. În această categorie intră și un subiect drag dumneavoastră, salarizarea. Salarizarea care se face conform legii, tot timpul mi-a fost dat să citesc că salariile sunt foarte mari în administrație și eu vă spun dimpotrivă, salariile sunt foarte mici în mediul privat. România, ca un amănunt, e undeva situată pe locul 9 la ceea ce înseamnă productivitate și ca nivel de salarizare în mediul privat este undeva penultimă în Uniunea Europeană. Aici puteți să trageți dumneavoastră concluziile. Eu nu am fost niciodată de principiu să ne uităm în cap la capra vecinului, să vedem cum putem să facem capra noastră frumoasă și, nu, bună de tăiat acum, de sărbători. Am tăiat acolo unde s-a putut tăia. Sigur că da. Toate instituțiile din subordinea Consiliului Județean trebuie să funcționeze. Principala obligație a unui Consiliu Județean este funcționarea instituțiilor subordonate. Așa cum a spus colega mea, sumele alocate pentru DGASPC sunt în proporție de 75%. Sperăm ca guvernul să-și respecte obligația legală stabilită prin lege pentru a aloca până la 90% din totalul sumelor. Dacă facem un raport și vedem că anul trecut ne-au alocat doar 45% din sumele alocate de DGASPC-ului, vedem de unde pare această diferență. Pentru secțiunea de dezvoltare, obligația Consiliului Județean este de a găsi resursele pentru cofinanțări la proiecte. Este foarte greu să gândim că la ora aceasta Consiliul și orice Consiliu Județean din România are resursele necesare pentru investiții foarte mari. După cum a fost prezentat bugetul, la secțiunea dezvoltare, fondurile au crescut și mușcelenii trag nădejdea că mai mari de la județ își vor întoarce privirea și spre partea de nord a județului, privind investițiile în infrastructură și nu numai.